Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Inițial voiam să fac o prezentare și o testare clasică a multimetrului Aneng AN870, pe care l-am de ceva timp. Dar pe măsură ce mă gândeam la asta, mi-am dat seama că nu e cea mai interesantă variantă, deoarece vreau ceva mai interactiv. Așa că voi face o comparație cu alte două multimetre mai bune pe care le am, un HT118A de la Kaiwitz și multimetrul de pe osciloscopul portabil Hanmatech HO52. Dintre toate acestea, cea mai multă încredere în acuratețea măsurării o am în Hanmatech HO52. Deci, oarecum ca referință o să îl folosesc pe acesta. Dar înainte de a le compara, hai să prezentăm rapid multimetrul Aneng AN870. Că până la urmă el e motivul pentru care am făcut acest video. Așa că, deocamdată, dăm pe celelalte două multimetre deoparte. Hai să dezlipim folia de protecție de pe ecran, am lăsat special pentru clip. Am plătit puțin peste 20 de euro pe el, pe multimetru, iar acum văd că prețul a mai crescut puțin. Să vedem cu ce accesorii vine multimetrul de față. Avem cablurile de test, sondele, sunt unele standard din PVC, în timp aș vrea să iau unele siliconice, senzorul de temperatură, mai avem și alte accesorii. Este prima dată când le desfac din punga aceasta. Două cabluri, scrie chiar pe el PVC, se simte destul de moale. Și chestia e că se poate înșuruba pe aceste două cabluri. Mai avem și banane, niște clești. Da, interesant. Vârfuri, 4 crocodili și aceștia se pot înșuruba. 2 crocodili roșii și 2 negri. Da, sincer arată destul de bizar. Ar putea fi utile accesoriile acestea. Hai să le dăm la o parte. Și manualul, sincer, e destul de util. Am aflat și de o funcție. Ați văzut că pe ecran, când pornim multimetru, sau dacă v-am arătat, nu cred că v-am arătat, hai să vă arăt acum, avem literele APO. E prescurtarea de la Auto Power Off. Practic, după 15 minute, multimetrul se oprește. Așa că, citind în manual, aici, putem opri oprirea automată. Da, sună bizar. Cum facem asta? Dăm pe off, ținem apăsat select și se vor auzi 5 bipuri, mi se pare. Și gata, Auto Power Off dispare. Și nu mai se oprește după 15 minute. Hai să vedem ce poate măsura. Avem selectorul. Prima selecție măsoară tensiunea electrică alternativă. Mi se pare că putem vedea și frecvența. Și duty cycle în caz de măsurăm semnal dreptunghiular. Dar pare bizar. În fin. Tensiunea electrică continuă. Tot tensiunea electrică, numai că în milivolți și alternativ și continuu. În cazul acesta există o mică problemă. Cred că au uitat cumva să calibreze pe măsurarea temperaturii. Și afișează 45 de grade. Aici nu avem 45 de grade, ci aproximativ 20. În Fahrenheit. Da, ați observat că afișează eronat. Mai departe, pe această selecție măsoară rezistența, continuitatea, diodele și capacitatea condensatorilor, frecvența și duty cycle. Pentru duty cycle apăsăm butonul albastru, în procente, duty cycle și frecvența. Curentul electric continuu și alternativ. Tot curentul electric continuu și alternativ, numai că în miliamperi. Mai departe, tot curentul electric în microamperi și NCV este pentru măsurarea, pentru detectarea, a tensiunii, dar fără a face contact electric. Practic NCV este prescurtarea non-contact voltage. Dar pe mine nu prea mă interesează funcția aceasta pentru că nu o să o folosesc aproape niciodată. Și avem funcția hold de înghețare a măsurării. Dacă ținem apăsat se aprinde lumina. E un alb puțin spre albastru. Aici avem măsurarea maximă și minimă a tensiunii. Ținem apăsat continuu pentru a dispărea. Modul relativ pentru a pune la 0 măsurarea, pentru a reseta la 0. E oarecum cam același lucru ca în cazul aparatelor de măsură analogice. Ați văzut când trebuia să dai acul la 0. În cazul acesta, hai să vă arăt în practică. Să spunem că dorim să eliminăm rezistența cablurilor. Practic asta face modul relativ. Da? Apăsăm pe modul relativ, ne elimină rezistența cablurilor. Și da, cam asta este modul relativ. Foarte interesant. Din păcate nu am pe niciun multimetru decât pe ăsta. Butonul range schimbăm din auto pe manual.
Schimbăm scala manual, scala de 200 de ohm, 2 kΩ, 20 kΩ, 200 kΩ, 2 MΩ, 20 MΩ și 200 MΩ. E destul de util când dorim să măsurăm, de exemplu, rezistoare. Hai să schimbăm la 2K. Când dorim să măsurăm rezistoare de 1 kΩ și așa dacă lăsăm pe scala automată, durează până ajunge la valoarea măsurată. Și așa măsurăm mai rapid. Relativ mai rapid. Dacă doriți să ieșiți din scala manuală, apăsăm lung pe range și revine la auto. Iar acum să trecem la comparațiile de care vă spuneam în titlu. Prima comparație pe care o voi face este măsurarea tensiunii electrice continue exprimată în volți. Înainte de a începe, trebuie să menționez că e important să știm care e cifra maximă pe care aparatul o poate afișa pe ecran, adică așa numitele counts în engleză. ANENG AN870 poate număra până la 19.999, Kaiwitz HT118 până la 6.000, iar Hanmatec HO52 până la 20.000. Practic, AN870 și HO52 au cam aceeași numărare maximă. Să alimentăm la tensiunea minimă pe care o poate da sursa mea de laborator liniară. Dacă ați observat bine, ANENG-ul poate afișa 4 caractere și jumătate. Aici decât 1 poate. HT118 poate afișa 1, 2, 3, 4 cifre, iar H52, din câte știu, 1, 2, 3, 4 și jumătate. Nu știu dacă poate, nu cred că poate peste decât 1 aici. Practic se schimbă virgula, dar o să vedem imediat. Să creștem tensiunea la 1,5 volți. Din păcate nu pot să cresc tensiunea exact. Văd că afișează toate chiar foarte bine. Trebuie să țineți cont că aici este în milivolți, sute, zeci de milivolți, milivolți. Și aici microvolți, sute de microvolți. Deci practic avem, să spunem, 1,7 milivolți. Doar ca o idee. Creștem. Și pentru că cele din margine poate număra până în 20.000, o să vedeți că se schimbă virgula. Da, se vede că a dispărut 1 și a sărit. La aproximativ 5 volți, wow, afișează foarte bine. Asta puțin pe plus, dar e chiar prea bine. Iar acum dacă o să mărim peste 6 volți, la o să se schimbe virgula. V-am zis, poate număra până în 6000. 6 și ceva date să schimbe virgula în orice moment. Exact, da. 6000 și ceva poate număra. Și ăsta e avantajul de a avea un multimetru care poate număra, să spunem, până în 10.000 sau 20.000. La o valoare mai mare a tensiunii, poate afișa mai multe cifre după virgulă. Dar asta nu înseamnă că e mai precis. Dacă totodată degeaba afișează multe cifre după virgulă dacă tensiunea de pe ecran este eronată. Aproximativ 10 volți. Incredibil. Asta 10,02, celelalte 10,023, 10,022. E impecabil. Când o să ne apropiem de 20 de volți, o să se schimbe virgula. Gata, s-a schimbat virgula. 2003, 2003, 2003. Foarte bine. Aproximativ 30 de volți. Diferență mică între ele. E bine. Iar acum am pus și cealaltă sursă de laborator. Le-am pus pe ambele surse în serie pentru a putea crește tensiunea mai mult. Aproximativ 40 de volți cu plus minus 10 milivolți. 50,09, 50,1, 50,10. Să creștem la tensiunea maximă. Asta e maxim. Și sper că ați observat că s-a numărând până în 6000, s-a schimbat virgula. Am uitat să vă arăt. Stai să dau mai înapoi. Hai mă. Gata, s-a schimbat. Afișează foarte bine aici. La 60 se schimbă virgula la acesta. Cam pe acolo. Haideți să schimbe în curând. Exact. S-a schimbat virgula. Dacă afișează foarte bine ANENG-ul, AN870 pe tensiune electrică continuă. Mai departe vom măsura tot tensiunea electrică continuă, numai că în cazul acesta valori de ordinul milivolților. Aici a fost puțin mai dificil pentru că a trebuit să folosesc niște semireglabile multitură micuțe pentru a putea scădea tensiunea la aceste valori. Am reușit să reglez la aproximativ 1 milivolt.
Ăsta afișează două cifre după virgulă, se pare că este pe scala de 200, mai că aici mi se pare un pic bizar. Dacă trec pe scala de 2 volți, se pare că afișează bine, dar pe scala de 200 mV, puțin mai mult pe plus. Aici avem o singură cifră după virgulă, iar în cazul anengului avem 3 cifre după virgulă. Am reglat la aproximativ 10 mV, ăsta vede 10,31, 32 de mV, HT 118 9,7 pe minus, iar aneng 10,12. La aproximativ 100 de mV, multimetrele din lateral afișează aproape la fel, iar cel din centru de la Kaiwitz 100,1. Hai să mutăm asta pe volți, să vedem cum vede. Ok. Ăsta pe volți. Da, ok. Nu e rău. Hai să vedem și la asta pe volți. Cam atât vede. Da, e bine. Cam atât. Asta nu mai vede. Și nici asta nu mai vede. Dăm înapoi. În continuare vom măsura tensiunea electrică alternativă exprimată în volți. Aici folosesc un transformator și cu un semireglabil multitură de 10 kΩ pe post de divizor de tensiune. Pe ieșirea transformatorului am aproximativ 25 de volți, deci o disipare termică pe semireglabil foarte mică. Am reușit să reglez la aproximativ 1 volt și din câte se vede toate multimetrele măsoară aceeași tensiune. La aproximativ 5 volți, diferență aproape insezabilă pe toate cele 3 multimetre. Și la aproximativ 10 volți, multimetrele din lateral, din stânga și dreapta măsoară aproape la fel, puțin mai mult cel din partea dreaptă, iar Kaiwitz măsoară puțin pe minus în comparație cu celelalte. Oricum, tensiunea fiind de la rețea, printr-un transformator, fluctuează nițel. Și la aproximativ 20 de volți măsoară suficient de bine toate cele 3 multimetre și voi regla la maxim cât poate transformatorul meu de până în 25 de volți. Da, asta este maxim, 24,8 volți. Iar acum direct tensiunea de la rețea, avem 230 de volți pe toate multimetrele. Aș putea spune că nu e nicio diferență între ele. Să măsurăm tot tensiunea electrică alternativă, numai că de data aceasta valori de ordinul milivolților. Am reglat la aproximativ 1 mV, în cazul acesta anengul vede tensiunea respectivă, Harmatec puțin mai jos, iar Kaiwitz deloc, nici măcar frecvența. O să cresc tensiunea, să vedem unde începe să vadă Kaiwitzul. Da, pe aici. Să creștem la 10 mV. Aproximativ 10,1 mV. Diferența între aneng și Harmatec e mică, Kaiwitz mai jos și nici acum nu vede frecvența. Aproximativ 50 mV. Kaiwitz din centru se apropie destul de mult de multimetrele din lateral, dar oricum diferența între ele e mică, e irelevantă, nu e așa de mult. Hai să creștem. Început să vadă, dar nu e frecvența reală, ci de 100 Hz. Ok, hai că e bine. Deci la 100, aproape de 120 mV vede frecvența reală. Aproximativ 150 mV. Și o să încerc să mă apropii de 200 de mV. La asta o să depășească pragul respectiv. Da, a depășit. Și se aude acel sunet. La NEMC tot la fel a depășit 200 de mV. Mai departe vom măsura și câteva rezistoare de diferite valori. În cazul acesta voi efectua măsurările pe rând cu fiecare multimetru, iar pe filmare o să editez astfel încât să vedeți valoarea măsurată în același timp pe toate multimetrele. Voi utiliza decada mea de rezistoare, iar cablurile de test le voi folosi pe acestea, mutând bananele pe fiecare în parte. Voi o să vedeți ca și cum ar fi în același timp. Totuși o să pun în scurt acestea și o să pun pe fiecare în parte. Da. Aici sunt în scurt. Deci 60 de miliohm ceva gen. Doar o singură cifră după virgulă. Iar acum multimetrul din partea dreaptă. Sunt în scurt aici. 0,10. Cam în același loc cu anengul.
Să vedem cât de repede măsoară un rezistor de aproximativ 10 ohmi. Iar acum un rezistor de 100 ohmi. Multimetrele din lateral afișează valoarea foarte aproape unul de altul, cel din centru puțin pe minus. La fel și în cazul unui rezistor de 10 kΩ. Un rezistor de 100 kΩ, nu-i rău nici aici. La măsurarea unui rezistor de 500 kΩ, diferențele sunt mai mici în comparație cu multimetrul din centru. În cazul unui rezistor de 1 MΩ, măsurătoarea devine din ce în ce mai bună. La măsurarea rezistorului de 10 MΩ, observ că anengul vede o valoare mai mare față de celelalte. La fel și în cazul unui rezistor de 50 MΩ, iar aici am setat la maxim decada mea de rezistoare. HT118 poate măsura până în jurul valorii de 60 MΩ, fiind clar că aici nu vede rezistența de aproximativ 92 de MΩ. Să trecem la compararea în privința curentului electric continuu. Din păcate, în privința curentului electric alternativ nu se pot face testul, compararea respectivă, dar consider că este suficient în curent continuu. O să pornim cu 1 amper. Ia să vedem. Și toate cele 3 multimetre afișează foarte bine. Trebuie să țineți cont că aici avem 4 cifre după virgulă și ca să semene cu celelalte, am atins camera, ignorăm ultima cifră de aici și seamănă foarte mult cu celelalte. Afișează foarte bine. Am scăzut la aproximativ 100 de mA pe scala de măsurare a amperilor, nu miliamperilor. Aproximativ 500 de mA. Văd că Kaiwitz măsoară puțin pe plus în comparație cu celelalte. Încă o chestie, în cazul multimetrului de la Aneng avem două scale pe partea de măsurare a amperilor. Scala de 2 amperi și scala de 20 amperi. Un moment, trebuie să mai apăs o dată. Da? Pe scala de 20 amperi ne afișează doar 3 cifre după virgulă, iar pe scala de 2 amperi 4 cifre după virgulă. Consider foarte utilă scala aceasta, mai ales când avem de măsurat curent mic. Cred că poate măsura curenți de câteva zeci de miliamperi. Un moment că vreau să scad sub 100 de miliamperi. Hai să spunem 20 de miliamperi. 18 miliamperi. Văd că toate măsoară foarte bine pe aici. Hai 10 miliamperi. Aici electronii lodul meu nu prea e stabil. Curentul e prea mic. Hai să creștem peste 1 amper. 2 amperi. Un moment că uitasem pe scală manuală aici. Să dăm pe scală automată. 3 amperi. 4 amperi. Văd că unul afișează pe plus, Kaiwitz-ul pe minus, Hanmatech 4 amperi. La 5 amperi, acceptabil, nu-i rău. 6 amperi. Hai spre 8 amperi, dar nu mai mult, nu vreau să cresc prea mult. La Kaiwitz s-a schimbat virgula, ca de obicei, deoarece avem 6000 de numărări. Ăsta văd că măsoară pe plus, în comparație cu Hanmatech. Și 8 maxim, nu vreau mai mult. La curent mare nu prea se descurcă bine. Măsoară pe plus. În fine. Mai departe vom măsura tot curentul electric continuu, doar că de ordinul miliamperilor. Pornind la 100 de miliamperi. Foarte asemănător unul de altul. Hai să scădem la curent foarte mic, dacă reușesc. Da, electronii loaderului meu, v-am spus, la curent mic nu prea se descurcă atât de bine. Oricum cer prea mult de la el. Creștem spre 10 mA. Da, toate multimetrele afișează bine. La 50 mA. Da, foarte bine. Înapoi la 100 de mA. Și 150 mA. Foarte bine, spre foarte bine. Și dacă atingem 200 de mA, multimetrele din lateral, Aneng și cu Hanmatech, nu pot măsura. Da? Exact. Dar Kaiwitz poate măsura până în 600 de mA, mi se pare. Celelalte până în 200. Și ultima comparație, măsurarea unor condensatori, câteva ceramice multistrat, apoi din poliester, unul din polipropilenă și celelalte electrolitice polarizate. Aici am luat hotărârea să încep cu valori de ordinul picofarazilor. Știu că e irelevant, deoarece condensatoarele de 10, 20, 100 de picofarazi sunt mai greu de măsurat. Dar am zis ca să văd totuși cât pot afișa multimetrele de față.
Voi folosi aceste cabluri de test, deoarece sunt mai scurte și în plus condensatorii de capacitate mică sunt foarte ușor de influențat în privința valorii. La fel ca și în cazul rezistoarelor, măsurătorile vor fi făcute pe rând, iar pe video veți vedea ca și cum ar fi făcute în același timp. Începem prima dată cu un condensator de 30 picofarazi. Observ că anengul vede ca fiind de 4 picofarazi. Oarecum ca referință vedeți măsurarea lui cu LCR-metrul de la Zoe. Și observați că acesta are aproximativ 33 picofarazi, aproape de 30 picofarazi. Am continuat cu unul de 100 picofarazi, anengul se apropie de valoarea reală a condensatorului, multimetrul din centru vede pe la jumătate, la fel ca referință se vede pe LCR-metru că acest condensator are aproape de 100 picofarazi. În cazul unuia de 680 picofarazi văd că multimetrele încep a măsura acceptabil. Să trecem la condensatori din poliester, acesta de 2,2 nanofarazi, doar Hanmatec-ul vede puțin mai mult pe minus. Următorul condensator din poliester de 150 nanofarazi, toate multimetrele măsoară aproape aceeași valoare. Altul, tot din poliester, de 470 nanofarazi și aici multimetrele afișează aproape la fel. Iar acum unul din poliester de la Vima. Trecem la singurul condensator din polipropilenă de 100 nanofarazi. Și ultima categorie de condensatoare, unele electrolitice polarizate, impresionant că toate multimetrele afișează cam aceeași valoare a condensatorului de 10 microfarazi. La fel și în cazul unuia de 47 microfarazi. Următorul de 100 microfarazi, foarte bine. Iar acum unul de 470 microfarazi. Penultimul condensator de 1000 microfarazi, diferențe extrem de mici între valorile afișate de multimetre. Iar în cazul ultimului condensator, de 3300 microfarazi, doar primele două multimetre îl măsoară. În cazul celui de la Hanmatec se pare că depășește scala de 2 milifarazi, adică 2000 microfarazi. Hai să vedem și partea electronică, mai pe repede înainte, că deja văd că acest clip devine prea lung. Să desfacem protecția aceasta din PVC, plastic. Am uitat, las că oricum nu e problemă dacă desfac puțin mai târziu bateria. Putem și așa, dar în fine. Să desfacem bateria. Vedeți că acest șurub nu este prins. Nu stă de această chestie, de acest suport pentru baterie. Îmi place că bateriile respective se pun în acest compartiment. Ceea ce e super. Îmi place. Iar acum să deșurubăm cele 4 șuruburi. Scoatem capacul. Și cam așa arată interiorul. Borna acum. Aici este intrarea pentru curent de până în 200 mA, cred că da. Exact, mA și microamperi. Intrarea pentru 20 A. Siguranța fuzibilă de 20. Să o scot de aici. F20, 20 A, rapidă. Să o scoatem și pe cealaltă de 200 mA. Da, scrie pe F200 mA, rapidă. Observ că există un PTC în zona asta, dar alte protecții nu prea văd. Ar mai fi O diodă TVS cred că este, împotriva spike-urilor de tensiune. scrie pe ea 6V8, dar mai multe nu văd. Nu mai stau să pun microscopul, o vedeți și așa. Este pusă pe măsurarea curenților slabi de ordinul miliamperilor, microamperilor. Practic este lipită în paralel ca o diodă Zener. Totuși există o protecție, de cât deloc, dar din păcate nu văd niciun varistor ca protecție la supratensiune, dar până la urmă acest multimetru nu recomand deloc să fie utilizat pe tensiunea de la rețea, mă refer. Hai, din când în când, dar cu mare grijă. Avem șuntul. Îmi place că au cositorit zonele respective. Se putea cositori mai bine, dar decât deloc merge și așa. Avem aici ICL 8069. Este referința de tensiune, foarte răspândită în cazul multimetrelor în bugetul acesta.
Aici avem un integrat HE24C0. Mi se pare că o memorie ROM. Nu am căutat acum. Practic, în aceasta sunt salvate informațiile în privința calibrării. Și pentru a calibra, nu o să calibrez logic, trebuie să am o referință bună de tensiune, trebuie să șuntați zona respectivă de la J1 și apoi când porniți multimetru intră în modul de calibrare. Dar trebuie să țineți cont de un lucru, că trebuie să aveți o tensiune fixă. De exemplu, 1 volt, 100 de milivolți. Avem buzzerul, se aude destul de tare, un cristal de quartz de 4 MHz. Scrie și aici 4 MHz. Eu cunosc după notația aceasta, da, scrie și în zona respectivă. Și integratul principal este sub această chestie neagră. Se vede că lângă acele rezistoare SMD și condensatoare ceramice SMD e trecută oarecum și valoarea. Destul de interesant. Da, cam asta e toată electronica. Nu o să mai desfac mai departe, pentru că nu are sens. Da, și cam aici se termină clipul de față, în care am comparat multimetrul de la Aneng AN870 cu alte două multimetre. Chiar îmi pare rău că nu am testat, nu am comparat și pe microamperi, ca de exemplu. NCV nu are sens pentru mine, pentru că oricum nu o să folosesc în această zonă. N-am testat și duty cycle, frecvența, pentru că nu prea folosesc pentru așa ceva. Oricum m-am lungit prea mult cu clipul, nu am mai vrut să mai încarc și cu alte chestii. Multimetrul de față, sincer, îmi place, e în regulă. Pe amperi măsoară cam puțin pe plus. Tensiunea o măsoară bine, de fapt, cred că majoritatea pentru asta iau multimetrul de față, deoarece măsoară destul de precis, cred eu. Dar tare nasol că cel de față vine decalibrat pe măsurarea temperaturii. Concluzia este că multimetrul acesta nu recomand pentru folosirea măsurării tensiunii de rețea, numai pe propriul risc, deoarece nu are protecții, nu are varistori pe intrare, ci pentru tensiuni mici, de ordinul zecilor până în 100 de volți. Și cam mai să termină clipul de față. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!